Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. De asemenea, cei care vreți să vă înscrieți la conferința de tarot și astrologie, vă invit cu drag pe site-ul meu oficial sau tot în aplicație vă puteți înscrie la secțiunea ședințe. Hai să vedem așadar mesaje. Asul de spade, 2 de bâte, regina de monede. Da, ce văd aici, uite, e o perioadă în care ești în așteptarea unor bani, ești în așteptarea unei vești, poate să fie o veste de la drum lung, dar mai văd aici și o veste tăioasă pe care o poți primi de la o femeie mai în depărtare de tine, adică din altă țară, din alt oraș. Ce mai văd poate să fie și un răspuns care e așteptat de mult timp, dar care are legătură, uite, cu pedeapsa cuiva, care are legătură cu un personaj care e destul de supărat aici pe viață. Cu asul de spade eu m-aș gândi că e vorba și de un adevăr pe care îl poți afla, are legătură și cu o situație diferită în care te poți afla. Hai să vedem în continuare. Avem 5-ul de cupe. Da? 5-ul de cupe. Niște regrete. Da? Deci văd aici pe cineva care are niște regrete, fie legate de încredere, fie regrete în general în dragoste. Poate să fie aici un eveniment care nu place, nu convine, e ca și cum cineva renunță la ceva. E o persoană care dă la spate un anumit lucru. Dar simt clar energia unei femei care în acest moment are un rol foarte important. Hai să vedem ce-i cu împărăteasa asta. E o femeie foarte puternică. Avem judecata, da? Deci e o femeie care îți dă o veste, e o femeie care are o voce puternică, poate să fie și o femeie care judecă în general. Cavalerul de cupe, 6 de cupe, da? Deci poate să fie și o veste legată de dragoste pe care o primiți. Cineva vă oferă o invitație la dragoste, cineva vă propune ceva important în dragoste. De asemenea, mai poate să fie vorba și despre o persoană foarte iubitoare din fire. Este cineva care poate vrea să te răsfețe, poate vrea să-ți propună ceva. Mai vreau o carte. Ce e cu 5-ul de cupe? Asta vreau să văd, că aici e o problemă emoțională. Pajul de bâte, da? Și cu 5 de spade, deci e vorba de o nedreptate pe care cineva o face. Fie este vorba despre o persoană care acționează, acționează într-un mod imatur, dar poate să fie și o persoană care, știu eu, își urmărește aici propriul interes. Patru de bâte, da? Deci e ceva ce nu place, ceva ce nu convine legat de o petrecere, legat de un eveniment important. Poate e cineva care are o părere de rău în legătură cu o întâlnire. Da? Dar e ceva legat, uite, și de o alegere. Poate e vorba de o despărțire, poate e vorba de un sfârșit dureros prin care cineva a trecut și persoana asta își poate exprima punctul de vedere. Hai să mai vedem ce-i cu pajul ăsta de bâte aici. 5 de monede. Deci aici ce văd eu e o problemă de sănătate. Fie a unui copil, fie e vorba de o problemă de sănătate a unei persoane mai tinere, dar avem turnul, 7 de spade, 2 de cupe. Deci aici e vorba de un eveniment brusc, da? Care are loc în echipă sau într-un cuplu, poate să fie. Hai să vedem. Profesional avem soarele, deci e o perioadă de succes pentru tine, o perioadă în care ai o vizibilitate bună, ești respectat la locul de muncă, dar poate să fie și o veste interesantă pe care o poți primi de la un șef, de la un lider, de la o persoană sus pusă. Apoi avem diavolul, o conexiune cu zodia Capricorn,
Poate, bineînțeles, să fie vorba despre o persoană mai dură, mai rece, poate să fie vorba și despre un câștig financiar, un compromis pe care îl faci, o discuție interesantă pe care o porți cu cineva care e suspus. Soarele. Ermitul, Luna și Împăratul. O legătură cu zodia Fecioară, zodia Pești, zodia Berbec. Aici ce mai poate să fie, poate are legătură, da? Cu cineva care, nu știu, poate are o părere de rău în legătură cu un anumit mod prin care a reacționat. Aici pot fi niște necunoscute care au fost prezente și care acum ies la suprafață din punct de vedere profesional. Cavalerul de spade, 9 de cupe, regele de spade cu diavolul. Da, aici, uite, o conexiune cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Aici ce văd eu, o reacție dură a cuiva, dar și o veste bună care apare. E o veste de la un personaj care e foarte rațional. Este o persoană mai strategă din fire. Este o persoană care, din punctul meu de vedere, îți poate propune un compromis. Spânzuratul. E un moment în care începi să vezi lucrurile diferit. Da? E un moment în care uite, e ca și cum ți se clarifică, pentru că aici erau multe opțiuni profesional sau financiar, erau multe promisiuni, da? Iarăși văd și un eveniment neprevăzut. Mai vreau o carte. Lumea, o eliberare, o bucurie foarte mare. Hai să vedem surpriza. Surpriza, regina de bâte și lumea. Surpriza are legătură cu un succes. Un succes într-o afacere, o veste bună de la drum lung. Pentru unii mai vede aici o conexiune cu zodii fixe, Taur, Leu, Scorpion, Vărsător, dar și cu zodii de foc, Berbec, Leu, Săgetător. Surpriza are legătură cu un sfârșit karmic. Fie e vorba de un sfârșit legat de femeia asta, fie e vorba de un sfârșit legat de o afacere, dar pentru unii simt eu aici că e vorba de o avansare, de o veste bună. Marele preot avem aici. Wow! Deci o persoană cu autoritate asupra ta. Poate să fie, uite, dacă ești femeie cu marele preot, îndrăgostiți și moartea, poate să fie că, în sfârșit, uite, se ia o hotărâre bună pentru tine legată de o relație sau legată de relația de cuplu. Sau femeia asta are parte de un sfârșit în dragoste, are parte de o transformare puternică. Aici văd și o legătură cu zodia Taur, zodia Scorpion, mai avem zodia Gemeni. Dar pentru alții, uite, poate să însemne surpriza și o schimbare mare în dragoste. Hai să vedem lumea ce spune. Soarele. Un succes mare, asta văd eu. O realizare foarte mare cu lumea. Dar și un adevăr, nu știu, e ca și cum se închide o perioadă de minciuni, se închide o perioadă de dezamăgire, se închide o perioadă de tristețe. Steaua. O legătură cu zodia Vărsător. Poate, bineînțeles, să fie vorba aici cu steaua și despre un adevăr pe care îl afli. Da? Poate să fie vorba și despre o veste bună. Faptul că devii mai cunoscut, mai cunoscută, faptul că ai ocazie să cunoști pe cineva special. Pentru că surpriza eu văd că are legătură cu niște evenimente de destin totuși. Avem numai arcane majore și e ceva legat de o femeie sau e ceva legat de o afacere sau de o instituție cu nume feminin.
Și avem asul de cupe, asul de monede, deci e vorba de noi începuturi. Ia să vedem noi ce spune acest tarot cu surpriza. Surpriza, uite, avem o femeie tânără, speranța, copilul, o femeie tânără și avem tristețe, melancolie, gânduri. Deci poate o problemă pe care cineva o are în jurul tău. Și avem conversație. Deci poate e ceva legat și de o adunare de oameni sau o ședință undeva care se ia, undeva se ia o hotărâre. Și avem reuniune, păunul și norocul. O întâlnire norocoasă, o decizie norocoasă pentru tine. Poate să fie și ceva legat de sfera financiară. Cineva care vrea să-ți facă un serviciu. Sau ceva legat de muncă, repet. Consolare. Deci cineva care are nevoie de consolare. Da? Uite, eu văd aici o veste șocantă legată de o problemă a cuiva. Fie e vorba de o problemă în dragoste, fie e vorba de o problemă de suflet, fie este vorba despre o problemă, repet, a acestei femei. Hai să vedem ce zice acest tarot cu surpriza. Totuși, suferința, da? Poate e ceva legat de credință. Poate e ceva ce se petrece la o zi sfântă, la o zi mare. Poate să fie și ceva care poate avea legătură cu suferința cuiva. Avem copilul și cheia, da? Un secret pe care îl afli. Fie legat de un proiect, fie legat de un copil, fie ca și cum îți găsești cheia către un nou drum, cunoști pe cineva nou. Asta e surpriza, dar eu așa văd că are legătură și cu ceva nou. Uite, un adevăr brusc, ceva ce se clarifică brusc. Avem barza și dragostea. Barza și dragostea. Da, deci poate să fie vorba pentru cei mai mulți dintre voi și despre ceva important legat de dragoste, o iubire nouă, un copil care apare. Uite, avem și bani, și casă, stabilitate. Deci o hotărâre aici foarte puternică pe care eu o văd. Hai să vedem ce spune oracolul acesta. A găsi puterea. Da? Deci poate să fie și că tu îți regăsești puterea, poate pentru alții să fie vorba și despre faptul că, uite, avem spirit, ghidare și talent și justiție. Dacă e vorba de partea profesională, eu văd aici clar un răspuns pozitiv privind un talent pe care îl ai, privind ceva ce ție îți place să faci. Avem ființă și manifestare. Dacă ești o femeie, eu simt aici că e ca și cum ai tot ce îți trebuie să manifesti, da? Simți că ai tot ce îți trebuie, simți că ești în puterea ta. Hai să vedem ce spune acest oracol. Avem vindecare și celebrare. Surpriza are legătură, uite, poate chiar cu vindecarea cuiva. Poate are legătură cu o bucurie mare, o petrecere, o întâlnire, o reuniune.
romantism și putere. Ei, cineva, nu știu, care îți demonstrează cât este de îndrăgostit sau cineva îți demonstrează cât de mult își dorește un anumit lucru. Eu asta văd, că surpriza are legătură cu o bucurie enormă pentru tine. Și uite, avem noi începuturi, da? În urma aflării unui adevăr. Poate ieși despre a-ți recunoaște ție anumite aspecte. Na, hai să vedem ce spune și acest oracol. Da, regina de bâte, să știți că poate să mai însemne și o rivală, dar aici ce văd eu, avem o victimă sau o persoană care pozează în victimă, creație și confuzie. Deci e o persoană foarte confuză în același timp sau e vorba de o situație foarte confuză. Perseverență, abundență și împlinire. Adică într-o situație în care tu ești confuz sau confuză, oracolul spune să fii perseverent, văd aici abundență și bucurie pentru tine. Nerăbdare, vanitate, echilibru. E ca și cum ceva negativ se duce din viața ta. Eu așa simt să-ți spun. Mai iau un mesaj de la acest oracol. Surpriza are legătură cu un mesaj pe care îl primești. Un mesaj surpriză și avem ciclu, schimbare, lună. Poate e ceva ce primești fie de la o femeie, fie cineva care se schimbă radical, își schimbă gândirea, își schimbă viziunea. Poate să fie și un eveniment care se petrece la o vreme de seară sau la o schimbare a fazei lunii, nu știu, o lună plină, primul pătrar, al doilea pătrar, lună plină, lună nouă, ceva e aici. Și avem sarcină, sănătate, păunul, soția și mireasa. Deci poate, uite, dacă ești femeie, să fie vorba despre o responsabilitate mare pe care ți-o asumi, să fie vorba despre ceva care ține de ideea de angajament. Și avem noutăți, mesaje, păsări. Dar avem totuși cheie, da? Blocare, deblocare și avem inamic și protecție. Deci totuși e și o veste legată de un inamic sau e vorba și de un adevăr, de o rezolvare a unei situații. E ca și cum afli despre o situație karmică a cuiva. Poate să fie și cineva care e cumva oarecum contra unui succes. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.